Vă salut! Iată, suntem în 25 ianuarie 2018 și vreau să vă arăt ce avem noi aici la Stupin. Avem o iarnă adevărată. Uitați! Deci o nins 2 zile. Eu săturat de zăpadă acum. Am venit să dezăpezăm Stupina. După cum vedeți, avem dita mai troianul. Nu știu când o să le facem cărare și prin spate, să putem lucra la ei. Uitați, cred că are undeva la 15 cm. Asta e zăpada aici la noi, la Neamț. Uitați, aici este în spatele stupilor. Oferim doar din față ca să, dacă e să vă albină, să nu cadă jos în zăpadă și dacă dă un pic soarele să topească, să poată ridica albina. Pe aici, pe în spate, o să oferim, dar nu se știe că. În martie. Eu atunci vin la ele, în martie. Așa le-am spus. Când le-am împachetat astă toamnă, băi, fetelor, să știți că eu în martie vin la voi. La 1 martie vin cu un mărțișor și vin să vă fac cărare pe în spate și să vă văd ce faceți. Dar acum vă dezăpezesc, atâta vă fac. Ha, stați că am monocule să-și dea. Era înfundat tot în zăpadă. Uitați, eu mai dat o de zăpadă. Aici avem 2 familii, 2 trui. Ia să vă arăt cum arată la urniș. Uitați, vedeți? Și că aici e o familie și acolo e alta. Dar las că vine acum. Vin muncitori. Adică David și cu soția. Așa. Și aici avem 2. Adică avem 3 rame și 3 rame. Fac tezi de supraviețuire. Tezi de iernare. La acești 2 roi au fost schimbate ramele, numai acești 2, mai sunt mai mulți. Adică li s-au scuturat albina de pe alea 3 rame și s-au pus alte 3 rame la împachetaj cu miere și tot ce le trebuie. Adică ei n-au primit sirop, alte prostii. Au primit 3 rame căpăcite cu miere și sunt 3 și 3 rame, 2 măzi. Sperăm să ies în primăvară. Acolo la fel. Așa, avem zăpadă. Uitați, domnilor, vă place? Asta e zăpadă de la Neamț. Alții puneau turti. Vreau să facă stimularea măcii, să ponteze matca. Băi, fraților, bă, suntem în ianuarie, ci sunteți sănătoși la cap. Și matcă vreți voi să vă ponteze acum. Uite, vedeți și aveți zăpadă. O ține 2 luni de zile numai cu minus. Dacă au fost câteva zile cu 2-3 grade plus. Uitați, așa, pe aici la fel. Aici o să vină desebizită în spate stupinii, la toți. Dar v-am zis, la 1 martie. Așa, soția a ajuns aici. Teo, salut pe stupar. Salut. Așa. David, un salut la stupar. Uite ce treabă bună. Bravo. Ușor să nu facem prea mult zgomot. După cum vedeți, treaba este gata. Mai avem acolo, în spate. Și ne ducem să punem un par de vin la fiet, că am înghețat de vrei. Până data viitoare, vă salut și numai bine.